Iar vine oligofrenul ăsta. Parcă mai fugit să mă dau de el. Oricum, acum am intrat în al doilea vestiar să văd dacă vine fix la mine să mă mănânce. Nu sunt aici. Era evident că o să caut în celălalt. Și în asta nu. Nu știu, parcă nu mă ține să deschid ușa la el. A plecat. Hai să așteptăm să plece, să nu... Și ce-mi trebuia în jocul ăsta? Un shotgun. Shotgun. Da, ce să vrei? Tăieri de buget. În loc să încarc cu armă, încarc camera de filmat. Simt legit. Ora 12 a venit. Al treilea episod din 8 la asta a venit. Sper că nu e ușa deschisă acolo. Chiar vreți voi al treilea episod din jocul ăsta? Ce v-am făcut să-l vreți? Geniu, cum ar trebui să deschid? Uite pe aici. Nu, treci înapoi, nu. Autosaving e ceva rău aici. Mergem cu capul în jos. Cu capul în jos. Ar cam fi timpul să citești ce și pe aici. Ok. Nu e interesant. O scară către... Nu e o scară, mai un pat. Și o bere pe jos. Ți-aș talentul. De ce ilumină doar în camera asta? Ok, prima regulă a jocurilor horror. Când bagă muzică e ceva rău. O baterie. Bate, bate, baterie. Bate, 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 baterie. Ce? Ce vreau să sar peste... Ah, ce de asta? Let's see. Păi da, am și o întrebare dacă... De ce am mai făcut și în dreapta dacă nu e nimic în dreapta? Capul jos, capul jos, capul jos. Că o să apară aici un oligofren. Who's there? Chiar vreți voi așa joc? It's me, your father. Oh, let the dogs out. Oof. Oof, oof. Oh, let the dogs out. Oof, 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 oof. Oh,
the dogs out. Who let the dogs out? Mi-e frică de bau. Te rog, Doamne, zi-mi că aia trebuie să activez. Mergem frumos cu capul în jos. Stai să-mi iau ursulețul. Așa, hai. Trăiesc viața la extrem. Ok, și? Cum? Și cum le activez? The dogs out. Warning. Qu'est-ce que c'est, made in China? Oh, China made in. See my stick. The dogs out. Ah, nu, vrei un scaun? Am un scaun, mă. O țară unde ăsta pe mine. N-are cap. Jesus. Da o ușă descuiată în casa asta lui, mă. Hai ca să-i descuiat. Pam, pam. Bine că nu-i timp. Asta-i descuiatul și aici vine Bau-Bau. Nu vine? Nu vine. E după ușă. Nu-i după ușă, hai să o închidem totuși. Te mai prost greșeală, nu? Nu. Să nu știu cât trebuie să-mi faci. E clar că aici mor. Nu? Ce? Nu! Unde e ușa? Unde e ușa? Ce-ar fi să nu jucăm jocul ăsta? A, pe aici am venit eu. Who's there? It's me, motherfucker. Ala, fix, ca să nu dau seama ce e. Unde era? Parcă în dreapta de aici.
Pașlișa. To baterie. Bate baterie. Bate baterie. Ciao, Baulis, hai pa. Magioros. Perfect logic, se rupe foaia. Se reface la loc. A, nu, cred că ăsta e și ultimul episod, că deja nu mai duce inima. Așa că să event quit și ne vedem data viitoare. Stați tunați.